Incredibil, doar că nu reușește să obțină poziție la o bilă colorată. Touching ball, please, now. A anunțat poziția de touching ball in Arian Williams. Și dar a nominalizat bila maro. Da, puțin trebuie să o deplaseze bila albă. Andrew Higginson, 63. 63 cu 75 maxim disponibile. Ronnie obligat să joace spre acea bilă roșie din apropierea buzunarului verde. Nu, Ronnie atacă. Da, n-are ce să... Ce lovitură de distanță găsește și Ronnie la rândul. Nu are vreo problemă cu unghiul la bila albastră. Pa, ce meci! Nu-i păcat să nu avem joc decisiv, zău. Higginson poate câștiga acolo un joc decisiv, dar spectacol, ar fi păcat să fim frustrați. Să ni se taie. Hai, Ronnie, măcar jocul ăsta. Mai vedem după aia. Încearcă să dezvolte bila roz. Da. Are nevoie inclusiv de bila roz. Să vedem. Ok. 51 cu 59. Să vedem. Ce greșeală, ce greșeală. Nobil albastră. Foarte grea lovitură. A negociat excelent. 18. A lovit în forță. 19. Și probabil acest joc va fi disputat la bila roz. Mark Selby îl învinge pe Liu Song 5-0 și îl va întâlni pe Graham Dott în optimi. 27. Să nu uităm, Mark Selby este nimeni altul decât finalistul ediției precedente a Masters-ului Gentleman. Să vedem cum a gândit Ronnie finalul. Poate ar fi bine să se abțină de la lovitură. Nu-l deranjează aplauzele. E ok. 40. Da. 42. A încercat să obțină un unghi favorabil la bila maro, astfel încât să dezvolte bila roz. 45. Nu riscă să piardă poziția la bila albastră, dar riscă să execute lovitura din mantă. Trebuie să întoarcă bila albă acum Ronnie în jumătatea inferioară și în apropierea mantei laterale de parte stângă. Cum va face Ronnie? Pare că nici el nu știe. Să urmărim. Așa. Vedeți cât de simplu se joacă acest sport. Banal. Are nevoie de un unghi cât de mic să poată urca. Are un stand shot, da. Și este 4-2. Dacă cineva putea închide această masă, doar Ronnie era acela. Și s-ar putea să fie momentul de întoarcere în acest meci. Incredibilă închidere de masă. Andrew Higginson a fost practic la o bilă roșie de câștigarea meciului. Nu l-a câștigat, este 4-2.